Compania noastră are o perspectivă extraordinară, pentru că între timp echipa noastră s-a maturizat. Sunt aici la Barcelona cu specialiști din cercetare, din dezvoltarea portofoliului, de regulator afer, din import, export, marketing internațional. În ultimii 20 de ani am consolidat parteneriate cu mari companii de peste tot din lume, cu parteneri importanti. Suntem aici pentru a le transmite că suntem gata să construim un viitor împreună. Creating the future together este mesajul pe care îl transmit tuturor partenerilor noștri, colegilor noștri de peste tot, pentru că într-o lume divizată, într-o lume în care parcă nu ne mai regăsim, noi suntem capabili să construim un viitor împreună.